Epistola Timotei de capitolul 2, de la versetul 13 până la versetul 16, ne spune cuvântul Domnului așa. Despre lucrurile acestea vorbim nu cu cuvintele învățate de vorbiri de înțelepciunea omului, ci în cuvintele învățate de la Duhul Sfânt, comunicând lucruri spirituale prin mijloace spirituale. Dar omul firesc nu primește lucrurile Duhului lui Dumnezeu, căci pentru el sunt o nebunie și nu le poate înțelege, căci trebuie judecate spiritual. Dar omul spiritual poate să judece totul, cu toate că el însuși nu poate fi judecat de nimeni. Căci cine a cunoscut gândul Domnului ca să-i poată da învățătură? Noi însă avem gândul lui Hristos. Haideți să deschidem întâi Corinteni, capitolul 2. Am citit Cartea Corinteni la versetul 13 la versetul 16 și am trei puncte destul de lungi, așa că m-am gândit să fac introducerea mai scurtă, ca să nu spun prea mult. Și aș vrea în seara aceasta să vorbim pe scurt despre trei tipuri de oameni sau personaje, mai bine oameni din Biblie, tipuri de oameni care iubește pe toată lumea, indiferent dacă suntem mântuiți, dacă nu suntem mântuiți, sau dacă suntem mântuiți și nu umblăm așa cum trebuie, mesajul acesta este pentru toată lumea. Și aici Apostolul Pavel, inclusiv în capitolul 3, primele 3 versete, vorbește despre trei tipuri de oameni, și anume natural, firesc și carnal. De fapt, ar fi natural, spiritual și carnal. Și e de fapt o întrebare. Ce fel de om sunt eu? Sunt un om natural? Sunt un om firesc? Un om care nu a fost mântuit? Sunt un om spiritual? Unul care se lasă condus de Duhul lui Dumnezeu? Sau sunt un om carnal? Adică sunt un mântuit care, deși sunt mântuit, aleg să ascund mai mult de firea pământească decât de Dumnezeu. Și o să le luăm pe fiecare pe rând. Dar fiecare om de pe pământ se găsește într-unul din aceste tipuri. Fie firesc, fie spiritual, fie carnal. Și aș vrea ca Domnul să ne vorbească fiecăruia din această încăpere și să-mi dea și mie cuvinte potrivite să spun exact ce zice el. Până acum nu țin minte să fiu predicat din 1 Corinteni, știu că este o carte plină de învățătură și știu că pentru mulți este o carte care este o pricină de potignire, în sensul că nu știu cum să o interpreteze așa cum trebuie. Și mă rog la Dumnezeu să-mi dea și mie înțelepciune, să știu cum să predic cuvântul Lui și să nu fiu cel care vorbește, ci ea să fie. Și fără alte introduceri, ar vrea să luăm primul tip de om care găsim în versetul 14 și vedem că este omul firesc. Și spune așa. Dar omul firesc nu primește lucrurile Duhului lui Dumnezeu, căci pentru el sunt o nebunie și nici nu le poate înțelege, pentru că trebuie judecate spirituale. Și acest prim tip de om despre care Apostolul Pavel vorbește este omul firesc. S-a pus, spune în limba engleză, spune omul natural. Și acest om, acest tip de om, este un om care nu este mântuit, este un om care nu primește lucrurile lui Dumnezeu, cele spirituale, și cel care, de cele mai multe ori, socotește lucrurile lui Dumnezeu o nebunie. De exemplu, lucruri care oamenii firești încearcă să le judece în mod lumesc. Și am luat aici câteva lucruri. Mântuirea, creația lumii, potopul lui Noe, ei spun că n-a fost un potop global, ci că a fost unul local. Harul lui Dumnezeu, învierea din morți, viața veșnică, moartea veșnică chiar, judecata, revenirea Domnului, chiar predicarea crucii. Apostolul Pavel vorbește în capitolul 1 și versetul 18, spune că predicarea crucii este o nebunie pentru cei care pierd. Dar pentru noi care suntem mântuiți, este puterea lui Dumnezeu. Și pentru această lume care se crede înțeleaptă,
predicarea Evangheliei, predicarea Crucii lui Hristos pare o nebunie. Cum să spui așa ceva unui om și să te aștepți ca el să creadă, dar va mai mult, se schimbe și viața? Pentru oameni, acest lucru este o nebunie. Dar dacă un om natural crede în această nebunie, în lumele, ce înseamnă că e nebun? Pentru o lume, da, înseamnă că e nebun, dar pentru Dumnezeu, acel om este un om mântuit. Dar crede această nebunie, predicarea crucii, înseamnă că acel om natural nu mai este natural, ci devine un om spiritual, devine un om mântuit. Și acest om natural, să ne întoarcem la el, judecă lucrurile lui Dumnezeu într-un mod firesc, într-un mod logic. Și de cele mai multe ori, lucrurile care pentru noi sunt logice sau ar trebui să fie logice, la Dumnezeu nu sunt logice. Apostolul Pavel este foarte clar în această privință, de aceea nu explic așa de mult despre ei, dar singurul lucru care trebuie să-l privească pe omul firesc, pe omul natural, nu este altceva decât Evanghelia lui Hristos. În toată simplitatea ei pentru cel mai puțin învățat și în toată complexitatea ei pentru cel care este mai învățat și are nevoie de mai multe argumente. Dar omul firesc este condus doar de firea pământească. Un om firesc, un om natural, din natura lui Adam, nu are cum să fie condus de Duhul Sfânt, pentru că Duhul Sfânt nu locuiește în el. Este natural. Este exact așa cum a rămas de la Adam. Și acest tip de om nu are o relație personală cu Dumnezeu. Chiar dacă știe că Dumnezeu există, chiar dacă știe că Dumnezeu l-a creat, chiar dacă știe că Dumnezeu s-a coborât din cer și a luat chip de om, și omul firesc poate să știe toate aceste lucruri și, de fapt, toate țările care se numesc creștine știu lucrurile acestea. Dar tot firești sunt. Pentru că ia sub formă de religie, ia sub formă de tradiție. Și mare lucru nu înțeleg. Și rămân tot firești, fiindcă nu au acceptat aceste lucruri în inima lor și că nu au acceptat Evanghelia Domnului Iisus în inima lor. Vor rămâne natural, vor rămâne firești, vor rămâne păcatele lor, cu alte cuvinte, vor rămâne morți. Așa cum spune Apostolul Pavel. Și oricine a acceptat salvarea lui Dumnezeu de la păcat, chiar în acel moment, Duhul Sfânt vine și locuiește în acea persoană. Și acea persoană nu se mai poate spune despre ea că este o persoană firească. Nu se mai poate spune despre ea că este o persoană naturală, ci că este o persoană spirituală. Este o persoană duhovnicească pentru că are Duhul Sfânt locuind în ea. Și are în el atunci două naturi. Are natura pământească, natura lui Adam, natura naturală, și are natura cea nouă, care vine prin Duhul lui Dumnezeu. Fiindcă atunci când Domnul este mântuit, este născut din nou, are o viață nouă. Dar atunci are o luptă mai grea de dus. Fiindcă natura cea veche vrea să facă tot ce făcea până acum și natura cea nouă vrea să schimbe tot ce făcea natura cea veche până acum. Și poate fi numit atunci în două feluri. Poate fi numit fie duhovnicesc sau un om spiritual, dacă se lasă călăuzit de Duhul Sfânt, fie un om carnal, dacă nu se lasă călăuzit de Duhul Sfânt și face voia ferme. Despre celelalte două categorii de oameni vom vorbi mai târziu, dar acum ar vrea să ne concentrăm asupra omului firesc, care aici înseamnă un om pierdut. Și oricât de religios am fi, oricât de religios ai fi, și oricât de mare ar fi spiritul tău de calitate în lumea aceasta, și oricât de bun ai fi, dacă nu crezi că Iisus a coborât pentru tine, că a trăit pe acest pământ pentru tine, dacă nu crezi că a
suferit pentru tine și că a înviat din morți a treia zi pentru tine, vei rămâne tot un om firesc. Vei rămâne tot un om natural, vei rămâne tot un om pierdut în păcatele tale. Și tot firesc te vei duce în iad. Pentru că asta merită carne. Asta merită firea. Spune că merită moartea. Și apoi se pune întrebarea, care e soluția? Care e soluția ca să nu mai fiu firesc? Și singurul lucru pe care trebuie să audă omul firesc, singurul lucru care este valabil pentru omul firesc din Scriptură, nu este altceva decât Evanghelia Domnului Iisus Hristos. Pe aceasta trebuie să o creadă și să o accepte. Și atunci Biblia spune că va fi mântuit, va fi născut din nou. Dar asta înseamnă că trebuie să schimbe gândirea firească. Trebuie să schimbe ce știa el odată. Trebuie să se pocăiască. Pentru că asta înseamnă pocăința, înseamnă schimbarea minții. Și dau slavă lui Dumnezeu că și eu am fost unul din acești oameni firești și că Dumnezeu m-a dus la pocăință printr-un necaz, printr-o strâmbărare. Dar indiferent cum m-a adus, îi mulțumesc că în ziua de azi nu mai sunt un om natural. Nu mai sunt un om firesc, pentru că am acceptat tot adevărul lui Dumnezeu despre mine și despre El. Și asta avea Dumnezeu de la toți oamenii. Și în momentul în care Evanghelia se predică, va fi cineva care îl va convinge sau care va încerca să-l convingă pe acest om firesc de păcat, de judecată, de dreptate. Va fi cineva, va fi Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Nu va fi predicatorul, nu va fi biserica, nu va fi învățătorul sau evanghelistul. Să știți că mulți în ziua de azi încearcă să convingă ei pe oameni prin înțelepciunea lor, prin vorbirea lor, prin diferite metode care se fac în multe biserici, ca să atragă oamenii, să-i voteze și cam atât. Dar în realitate, singurul care are lucrarea de convingere este Duhul Sfânt. Noi trebuie să le spunem doar adevărul. Și prin adevăr, Duhul Sfânt va încerca să-i convingă. Dumnezeu spune în Faptele Apostolilor că nu forțează pe nimeni, ci poruncește acum oamenilor de pretutindeni să se pocăiască. Aici nu spune că Dumnezeu îi forțează, de aceea nici noi să nu-i forțăm pe oameni. Mulți forțează pe oameni să se pocăiască. Mulți îi forțează să intre aici să se boteze, dar în realitate, în viața lor, nu se transformă absolut nimic. În inima lor nu se transformă absolut nimic. Duhul Sfânt e cel care convinge, Dumnezeu e cel care convincește. Și sunt două lucruri diferite. A forța nu-i tot una cu a porunci. Poți să poruncești cuiva ceva, dar dacă ascultă sau nu, ai o problemă a lui. Și de restul se ocupă Duhul Sfânt. Dacă noi spunem adevărul, de restul se ocupă Duhul Sfânt. Lucrarea de convingere pentru omul firesc este a Duhului Sfânt, nu este a mea, nu este a fratelui Florin, nu este a niciunui dintre noi, este a Duhului Sfânt. Și întrebarea este, ce se întâmplă dacă omul firesc nu acceptă să se lase convins de Duhul Sfânt? Ce înseamnă? Că Duhul Sfânt nu are putere? Nu înseamnă asta, înseamnă că omul firesc a ales să rămână în continuare firesc. Și a ales să nu asculte de Duhul Sfânt. A ales să rămână natural uman. Până aici avem omul natural pentru care singurul lucru din Cuvântul lui Dumnezeu care e valabil este Evanghelia Domnului Iisus Hristos. Apoi, în versetul 15, avem omul spiritual. Spune aici, dar omul spiritual poate să judece totul. Cu toate că el însuși nu poate fi judecat de nimeni. Cine este omul spiritual? Aș putea fi eu, ar putea fi fratele, ar putea fi sora, dar aici Pavel nu vorbește despre o anumită persoană, vorbește despre omul spiritual în general și asta se referă la omul care este mântuit. Cum am spus, omul când este mântuit, Duhul lui Dumnezeu vine
și locuiește în el. Duhul lui Dumnezeu vine ca o garanție că vom moșteni împărăția lui Dumnezeu, dar Duhul Sfânt mai are rolul în viața noastră și de călăuzitor. Și ne putem numi oameni spirituali dacă alegem să ne lăsăm călăuziți de Duhul Sfânt. Am fost la cumpărături vineri seara dintr-o parte în alta a orașului și în două părți, sau nu știu, poate trei, am văzut niște cozi mari, nu la supermarket, nu la pâine, ci la biserică. La biserică. Am văzut niște cozi de zeci de metri de oameni care încercau să pară spirituali. Și m-am întristat puțin, pentru că nu văd asemenea cozi pe tot parcursul anului. Doar într-o singură zi. Într-o zi de vineri, dinaintea Paștelui. Sunt oameni întregi, oameni întregi. Sunt oameni firești care încearcă să fie spirituali. Așa ceva nu se poate. Dar ei încearcă să fie religioși, încearcă să-L mulțumească pe Dumnezeu prin religia lor. Și să fim clar asupra unui lucru. Religios nu înseamnă spiritual. Religios nu înseamnă spiritual. Și omul spiritual este un om mântuit, care nu are nevoie să arate lumii cât de bun este el. Și nu are nevoie să arate lui Dumnezeu cât de bun este el. Pentru că el deja a acceptat că el nu este nimic. Acela este un om spiritual. Și omul spiritual este cel care se și lasă condus de Duhul Sfânt. Dar să știți că sunt și oameni mântuiți care, deși au Duhul Sfânt în ei, nu totdeauna ascultă de șoapta Duhului Sfânt. Și contextul acestui pasaj începe tocmai din 1 Corinteni 1:17, unde Pavel descrie înțelepciunea lumii în contradicție cu înțelepciunea lui Dumnezeu. Și lucrul pe care îl accentuează Pavel cel mai mult este înțelegerea lucrurilor predicate de către el. De către Pavel sau Apollo sau Petru sau cine le-a mai predicat. Pavel vorbește aici despre înțelegerea lucrurilor într-un mod spiritual. Într-un mod în care numai un om mântuit poate să înțeleagă. Am avut o mică discuție cu un tânăr și mi-a zis că a încercat și el să aducă pe colegi de-a la școală, la biserică. Dar a fost foarte dezamăgit că la biserică acolo se predicau lucruri care priveau doar pe creștini. Nu s-a predicat Evanghelie. Și la sfârșit, după ce s-a terminat serviciul de adunare, acest băiat s-a dus și i-a întrebat cum a fost, cum vi s-a părut, mai răniță. Și colegii lui i-a zis că n-am înțeles nimic, mi-a plictisit. Și acest lucru e normal. Pentru că nu-i privea pe ei, privea pe creștini, priveau pe oameni spirituali. Erau lucruri spirituale. De aceea nu înțelegeau. Și de multe ori, spre rușinea noastră o spun, nici creștinii nu înțeleg lucrurile care îi privesc chiar pe ei. De multe ori creștinii nu înțeleg lucrurile din Biblie care sunt predicate chiar pentru ei. Omul spiritual nu trebuie să se folosească de propria logică pentru a discerne ce citește în Biblie sau ce au de la predică. Dacă vom folosi logica umană pentru a înțelege lucrurile din Scriptură, nu vom reuși să înțelegem niciodată adevărata însemnătate a acelor lucruri. Pentru că această minte umană nu poate să priceapă gândul lui Dumnezeu. Dimpotrivă, dacă încercăm să facem asta, vom ajunge să ne înșelăm și vom spune ca și oamenii firești că Biblia nu e adevărată. Că e doar o carte de povești. Dar Duhul lui Dumnezeu locuiește în cei mântuiți, nu doar ca și garanție, că vom moșteni împărăția lui Dumnezeu,
dar are rolul și de mângâietor, are rolul și de călăuzitor. În Ioan 16:13, Iisus spune că Duhul va călăuzi în tot adevărul. Și Pavel vorbea acestei biserici din Corint lucruri care pe ei îi privea, nu pe alții. Epistola aceasta nu este către biserica din Poștei, ci către biserica din Corint. Și Apostolul Pavel le spune care este voia lui Dumnezeu pentru diferitele categorii de oameni care erau acolo. Iar voia lui Dumnezeu, dacă nu o căutăm și dacă nu o înțelegem cu ajutorul Duhului lui Dumnezeu, vom fi numiți, cum spune Apostolul Pavel, nepricepuți. Pentru că nu vom înțelege care este voia lui Dumnezeu. De multe ori așteptăm ca Dumnezeu să aibă alt plan pentru noi, ceva ce ne-am gândit noi că ar fi bine pentru noi. Și în Efeseni 5:17, Apostolul Pavel spune, nu fiți nepricepuți, ci înțelegeți care este voia Domnului. Iar voia Domnului pentru viața mea nu poate fi înțeleasă de un om natural. Nu poate fi înțeleasă de un om firesc. Dacă spun șefului meu că mai stau o lună în fabrică, pentru că după aceea trebuie să plec în altă parte a țării să slujesc pe Dumnezeu, o să creadă că sunt nebun. De ce? Pentru că este un om firesc. Nu judecă lucrurile ca și Dumnezeu. Ca și un om spiritual. Și nu primește aceste cuvinte ca un om spiritual. Dar ce vreau să zic este că de multe ori m-am văzut stând de vorbă cu creștini cărora le spuneam cum a lucrat Dumnezeu în viața mea și ce transformări a făcut și ce minuni a făcut. Și vorbeam cu ei ca și cu niște oameni firești. Să-ți dau aminte, nu? Un om spiritual, un om care ascultă de Dumnezeu, care ascultă de Dumnezeu, va da totdeauna gloria lui Dumnezeu când un frate, când va auzi cum a lucrat Domnul în viața unui frate. De ce? Pentru că le va judeca într-un mod spiritual. Le va judeca într-un mod duhovnicesc. Și un om spiritual este unul care este plin de Duhul Sfânt. Și este un om care este atent la șoapta Duhului Sfânt. Ori de câte ori acesta îi vorbește. Un om spiritual nu va căuta să-L întristeze pe Duhul Sfânt. Nici nu va căuta să-L stingă. Ci va căuta să fie sursa Lui de călăuzire, sursa Lui de călăuzire bazat pe ceea ce spune Cuvântul Lui Dumnezeu. Asta va căuta să facă un om duhovnicesc. Și acum v-am spus pe scurt ce face un om spiritual, dar sunt multe alte lucruri pe care acest tip de om le îndeplinește și pe care ar trebui să le îndeplinim și noi. Și după toate aceste criterii pe care ar trebui să le îndeplinească un om spiritual, întrebarea se pune în felul următor. Sunt eu un om spiritual? Sunt eu un om evlavios? Acum nu trebuie să ridice nimeni mâna, nu trebuie să răspundă nimeni cu cugetare, fiindcă Dumnezeu știe dacă suntem astfel de oameni sau nu. Dacă ești un altfel de om, Domnul să te binecuvinteze, dar dacă nu ești, mai este un tip de om care, deși este mântuit, deși are Duhul lui Dumnezeu locuind în el, nu poate fi numit un om duhovnicesc. Și îi spune mai departe un om carnal. 1 Corinteni 3, de la 1 la 3. De la 1 la 3. Spune și eu, fraților, nu v-am putut vorbi ca unor oameni spirituali, ci ca unor oameni carnali, ca unor prunci în Hristos. V-am hrănit cu lapte, nu cu bucate tari, căci până acum nu le puteți primi și nici chiar acum nu le puteți. Pentru că tot carnal sunteți. Căci dacă între voi este gelozie și ceartă și dezbinări,
nu sunteți voi carnali și nu trăiți voi în felul lumii. Apostolul Pavel vorbea aici a unei biserici, vorbea unor oameni mântuiți și le spunea că sunt carnali. Ce rușine mai mare decât să auzi despre un pocăit că trăiește ca lumea. Poate lui nu e rușine, ar trebui să fie rușine, dar este o rușine. Omul carnal este credinciosul care a fost mântuit, l-a primit pe Domnul Iisus în inima lui, dar care nu se lasă călăuzit de Duhul Sfânt, ci face în continuare tot voia Fiului lui pământești. Și nu numai atât, dar se și împotrivește tot timpul Duhului Sfânt. Ori de câte ori încearcă acesta să-i vorbească. Acum, oricât de vechi am fi în credință, poate avem 10 ani, poate avem un an, poate avem 20 de ani. Avem momente, avem astfel de momente în care ascultăm de firea noastră pământească mai mult decât de Duhul Sfânt. Avem astfel de momente, am astfel de momente. Și aici Pavel le spune corintenilor că nu le-a putut vorbi ca unor oameni spirituali, ci ca unor oameni carnali, ca unor prunci în Hristos. Și pruncia în Hristos înseamnă, pe scurt, imaturitate spirituală. Pentru că așa numește Pavel. Asta înseamnă ca, de când ești mântuit, să nu fii crescut deloc, sau să nu fii crescut atât cât ți-a așteptat Dumnezeu să fii crescut. Și Pavel spune acestor creștini în versetul 3, în versetul 2, spune, v-am hrănit cu lapte, nu cu bucate tari, și până acum nu le puteți primi și nici chiar acum nu le puteți primi, pentru că tot carnali sunteți. Și faptul pentru care unii creștini trăiesc în neascultare de Duhul Sfânt și de Cuvântul lui Dumnezeu, este preocuparea cu altceva. Și Pavel dă aici o listă. Pavel nu degeaba le spune coriteilor că sunt carnali, ci le spune și de ce sunt carnali. Și le dă aici o listă scurtă, bineînțeles. Mai e o listă destul de lungă, un coritul de-al bicepiți. Dar sunt trei lucruri aici, spune gelozie, ceartă și dezbinări. Acești corinteni erau ocupați cu gelozia, cu cearta și cu dezbinările între ei. De aceea erau carnali. În loc să fie preocupați cu ascultarea de Cuvântul lui Dumnezeu și cu ascultarea de călăuzirea Duhului Sfânt și să răspundească Evanghelia la ceilalți, ei erau preocupați cu lucruri pe care le fac cei din lume. Cu gelozie, cu ceartă, cu dezbinări. Pavel le spune, sunteți niște carnali. Și asta era problema lor. Era o problemă destul de vizibilă. Era una care nu putea sta ascunsă pentru că se vedea. Nu se vedea numai biserică, se vedea și în afara bisericii. Și vreau doar să vă reamintesc faptul că fiecare dintre noi, individual, duce propria lui luptă cu firea lui pământească. Oricare dintre noi, indiferent cine sunt. Eu nu le cunosc pe la dumneavoastră, dumneavoastră nu le cunoașteți pe ale mele. Dar această luptă există. Romani 7, 23 și 24. Romani 7, 23 și 24. Apostolul Pavel spune, dar văd în mediile mele o altă lege care luptă împotriva legii minții mele și mă ține în captivitatea legii păcatului care este în mediile mele. O, nenorocitul de mine, cine mă va elibera de acest trup de moarte? Lupta aceasta există. La unii este mai vizibilă, la alții este mai puțin vizibilă, dar acea luptă există. Iar cei care luptă mai puțin, au șanse mai mici de a câștiga. În Evrei 12:4, acolo spune, voi nu v-ați împotrivit până la sânge împotriva păcatului. De aceea ați pierdut.
De aceea sunteți scandal, pentru că nu v-ați împotrivit până la sânge. Și la omul carnal, poate că nu putem vedea lupta pe dinăuntru, dar putem vedea rezultatul pe din afară. Și de multe ori, rezultatul se vede atunci când nu mai vine la adunare, când se apucă de fel de fel de obicei, când refuză orice sfat și orice fel de cuvânt din partea lui Dumnezeu. Acum nu o să număr toate păcatele cu care se luptă creștinii. Probabil m-aș alege cu o laringită dacă aș sta să număr toate păcatele cu care se luptă creștinii. Da? Să lupt. Și vreau să ținem în Galateni 5:19. Galateni 5:19. Și să vedem cu ce lupte se confruntă creștinii. Cu ce păcate se confruntă creștinii. Unele pot fi foarte rușinoase, dar văd aici că sunt în Scriptură. Cu alte cuvinte, Scripturii nu e rușine să dea pe față chiar și cele mai ascunse lucruri ale inimii. Și Galateni 5:19 spune așa, faptele cărnii sunt cunoscute și sunt acestea. Adulterul, desfrânarea, necurăția, destrăbălarea, idolatria, vrăjitorile, dușmănile, certurile, geloziile, mâniile, înțelegerile, despinările, certurile de partide, invidiile, crimele, bețiile, înguibările și alte lucruri asemănătoare cu acestea. E o listă foarte lungă de păcate despre care Pavel spune că se luptă, că sunt faptele firii pământești. Dar apoi spune în Galateni 5:22, spune că roada Duhului dimpotrivă este dragostea, bucuria, pacea, îndelungă răbdare, bunătatea, facerea de bine, credincioșia, blândețea și înfrânarea poftelor. Și spune că împotriva acestor lucruri nu este lege. Și faptele, roada Duhului este opusă faptelor firii pământești. Și ce este interesant aici este că la faptele firii pământești spune că mai sunt și alte lucruri asemănătoare cu acestea. Dar la roada Duhului nu mai spune că mai este nimic de adăugat. Nu spune că mai sunt și alte lucruri asemănătoare cu acestea. Adică roada Duhului este completă. Și cu alte cuvinte, dacă facem toate aceste lucruri, vom putea fi numiți niște oameni spirituali. Vom putea fi numiți niște oameni evlavioși, duhovnicești, de care Dumnezeu se folosește. Și dacă ascultăm de Duhul Sfânt, dacă suntem niște oameni spirituali, vom putea fi desăvârșiți și compleți. Vom avea roada Duhului Sfânt în noi într-un set complet. Dacă ești un creștin carnal în seara aceasta, uite-te în Galateni 5:22, vezi lucrurile la care întâmpli probleme. Poate stai bine la unele, poate stai rău la altele. Cere lui Dumnezeu ca prin puterea Lui să te ajute să le ai pe toate. Prin puterea Lui, voastră. Să lucreze la acele domenii din viața ta care te fac să fii carnal. Și ce vreau să vă împărtășesc este că de multe ori firea noastră nu ne va lăsa nici măcar să ne rugăm la Dumnezeu ca să ne scape de acestea. Fiindcă carnea vrea să fie carnal. Dar Spiritul lui Dumnezeu vrea să fie spiritual. Duhul lui Dumnezeu vrea să fie duhovnicesc. Iacov spune că Duhul Sfânt pe care Dumnezeu l-a pus în noi ne vrea cu gelozie pentru sine. Și la fel și carnea la fel, ne vrea cu gelozie pentru sine. Carnea luptă foarte mult împotriva Duhului. Duhul luptă foarte mult împotriva carnei. Important e
parte de cine alegem noi să ascultăm. Dacă ești în seara aceasta aici și știi că în viața ta sunt lucruri ale firii pământești despre care nu poți trece, roagă-L pe Dumnezeu ca prin puterea Lui să poți trece peste ele așa încât să nu mai fii carnal. Iar dacă ești în seara aceasta aici și ești un om natural, nu i-ai dat voie Domnului Iisus să intre în inima ta, nu te mai împotrivi Duhului Sfânt. Pentru că El vrea să-ți vorbească chiar ție în seara aceasta. Ștefan a predicat acelor iudei și aceia n-au vrut să asculte de ce le predica Ștefan. Ștefan a zis, voi totdeauna vă împotriviți Duhului Sfânt. Nu te împotrivi Duhului Sfânt, dar te vorbești. Nu te gândi că te împotrivești mie sau tatălui Florin sau oricare altă ar predica. Când nu asculți chemarea lui Dumnezeu, te împotrivești direct Duhului Sfânt. Să știți că și eu m-am potrivit de multe ori Duhului Sfânt. Am zis că n-am eu nevoie să merg la biserică, la pocăiți. N-am eu nevoie să-mi zic că ăștia nu știu ce e viața. Așa mă potriveam Duhului Sfânt. Și dacă ești în seara aceasta aici și continui să te împotrivești Duhului Sfânt, dă voi să spun că nu mi te împotrivești mie sau oricui altcuiva predică, te împotrivești Duhului Sfânt. Cu alte cuvinte, te pui cu cine nu trebuie. Iar dacă ești în seara aceasta aici și ești un creștin carnal care de mult timp este biruit de firea pământească, nu pleca de aici până nu cer lui Dumnezeu să-ți dea putere. Nu putem să biruim carnea prin carne. Carnea va fi biruită prin Duh. Dumnezeu e singurul care poate birui păcatul. Și Iisus asta a făcut la cruce. A biruit păcatul, a biruit moartea. Și ne-a dat și nouă putere să biruim acest păcat. Și să nu uităm un lucru spiritual, nu este cel care păcătuiește, sau cel care este bun, sau cel care are colegiul biblic și le știe pe toate, ci spiritual, este cel care atunci când păcătuiește, se pocăiește. Nu există om fără lume. Dar este un om, spiritual este un om care recunoaște că nu le știe pe toate, este un om care recunoaște atunci când greșește și are nevoie de lumina Duhului Sfânt și neînțelegerea Duhului Sfânt să înțeleagă toate lucrurile lui Dumnezeu. Acesta este un om spiritual. Și mă rog ca Domnul să ne ajute să fim niște oameni spirituali, oameni pe care El să se folosească spre salva Lui.